Bună ziua, dragi copii! Eu sunt un colindator, iar astăzi am nevoie de ajutorul vostru. De la atâta umblat și colindat, am cam uitat cifrele și formele geometrice pe care le-am învățat. De aceea vă cer vouă ajutorul. Mă ajutați? Iuhu! Să trecem la treabă! Eu sunt cifra 1. Foarte bine. Și câte sorcoveam eu aici lângă mine? 1. Bravo! Iată că am venit și eu. Eu sunt cifra 2 și am plecat la colindat. De câți clopoței am nevoie? Haideți să-i numărăm împreună. 1, 2. Bravo! Toată ziua am umblat cu steaua la colindat. Ce cifră sunt eu? Cifra 3. Foarte bine! Și câte stele sunt aici lângă mine? Haideți să le numărăm împreună. 1, 2, 3. Bravo! Ia să-mi spuneți voi mie câte crenguțe de brad sunt în imagine. 1. Foarte bine! Acum să-mi spuneți dacă știți câte lumânări sunt aprinse în imagine. 2. Foarte bine! Acum să numărați și să-mi spuneți câți copii pleacă la colindat. 3. Bravo! V-ați descurcat de minune, dragi copii. V-aș fi recunoscător dacă m-ați mai ajuta puțin să-mi amintesc și formele geometrice și culorile. Ce spuneți? Mă ajutați? Mulțumesc! Eu sunt un pătrat. Și ce culoare am? Roz. Foarte bine! Eu ce formă geometrică sunt? Cerc. Și ce culoare am? Galben. Foarte bine! Eu sunt un triunghi și am culoarea albastru. Foarte bine! Am mai rămas doar eu și sunt un dreptunghi, iar culoarea mea este verde. Felicitări! Vă mulțumesc încă o dată, dragi copii, pentru că m-ați ajutat. Sunteți isteți și pricepuți. Iar acum vă îmbrățișez pe fiecare și vă cânt și o urare.